Pizza este una dintre cele mai iubite mâncăruri din lume, asociată cu relaxare, petreceri, ieșiri cu prietenii, weekend și în general cu sentimente plăcute. Totuși, când vine vorba de slăbit, majoritatea oamenilor se feresc de pizza, considerând-o un produs nesănătos care îngrașă. Așa să fie? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video o să-ți vorbesc despre pizza și ce atitudine să ai vis-a-vis de ea atunci când vrei să scazi din greutate. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul meu. Există extrem de multe sortimente de pizza, de la rețetele clasice cu brânză și roșii până la unele mai creative cu ananas sau cremă de ciocolată. Pizza vine cu gusturi pentru toți, având blat, sos și ingrediente care diferă de la un restaurant la altul. Având origini italiene, pizza a devenit celebră sub forma unui blat subțire cu sos de roșii, mozzarella și busuioc. Totuși, multe dintre sortimentele de pizza existente acum pe piață se îndepărtează de ceea ce a fost inițial acest preparat. Blatul simplu este adesea înlocuit cu aluaturi complicate, având deasupra sosuri grase, cârnați și mezeluri, eventual înnecate în brânză din belșug. În acest caz, pizza abundă în grăsimi saturate și sodiu, două elemente la care e bine să avem grijă. Pizza diferă și ca mărime, există pizza de o persoană sau sortimente mai mari de împărțit cu prietenii. De multe ori, chiar și o pizza mică este destul de mare pentru a fi consumată în totalitate la o masă, mai ales de către o persoană sedentară. Calorile dintr-o pizza variază foarte mult, în funcție de mărime și ingrediente. În general, 100 de grame de pizza undeva la 260-300 de kilocalorii, dar numărul lor poate crește. Dacă vrei să slăbești, nu trebuie să te îngrijorezi că nu vei mai putea mânca niciodată pizza. Pizza poate fi o opțiune de masă gustoasă și nutritivă dacă știi cum să o alegi și să o consumi. Contează foarte mult pentru ce fel de pizza optezi, dar și alimentația ta în ansamblu. Iată câteva recomandări pentru când ți-e poftă de pizza, dar nu vrei să strici dieta. Alege sortimente simple cu puține ingrediente. Dacă vrei să ai grijă la siluetă, optează pentru pizza cu puține ingrediente și cât mai simple. De exemplu, margherita, adică pizza cu roșii și brânză, un sortiment pe care îl vei găsi în meniurile din cele mai multe pizzerii și restaurante. Bea apă în loc de sucuri și nu lua sosuri extra. Adesea, pizza este văzută ca o mâncare nesănătoasă și pentru că se asociază automat la masă cu alimente calorice, bogate în zahăr, sare și grăsimi, cum sunt sosurile, maioneza, băuturile dulci sau chiar cartofii prăjiți. Așadar, pentru a reduce numărul calorilor consumate alături de pizza, evită aceste produse. Atenție la sursa de proteine. Calitatea mezelelor de pe pizza diferă în funcție de restaurantul unde mănânci. În multe cazuri, salamul, șunca sau cârnații folosiți nu sunt de cea mai bună calitate și conțin multă grăsime și sare. Ca alternativă, poți cere o pizza cu fructe de mare sau cu pui. Alege pizza cu multe legume. Dacă în general nu ești fan vegetale, o pizza cu legume, dar și puțină brânză și un sos gustos de roșii, te-ar putea face să-ți schimbi părerea. Încearcă pizza cu legume de tot felul, inclusiv unele poate mai puțin cunoscute la noi, ca sparanghel sau anghinare. Optează pentru blatul subțire în detrimentul celui pufos. Foarte multe blaturi sunt adevărate sandwich-uri cu brânză și sosuri, pe lângă ingredientele deasupra, ceea ce contribuie cu destule calorii la preparatul final. Așadar, acolo unde este posibil, optează pentru pizza cu blat subțire. Evită opțiunile de pizza semi-preparată sau congelată. Sunt practice pentru când vrei să-ți prepari ceva rapid, dar majoritatea au multă sare, zahăr, grăsimi saturate și conservanți, deci e bine să spui pas. Împarte pizza cu prietenii. E ușor să mănânci o pizza întreagă, poate chiar fără să-ți dai seama. O strategie bună pentru a preveni acest lucru este să o împarți cu prietenii. În acest fel îți faci poftă fără să cazi în excese. Mănâncă una-două felii. Alături de o salată simplă de legume, una-două felii de pizza pot fi o alegere foarte bună pentru prânz sau cină, dar atenție la mărimea feliilor. Dacă mănânci în oraș, ia restul la pachet. Alege blatul din făină integrală dacă este disponibil. Multe pizzerii au inclus în meniu și acest tip de blat, ceea ce are avantajul mai multor nutrienți și fibre. Mergi la un restaurant tradițional italian. La pizzeriile tradiționale, blatul se face pe loc, din ingrediente simple. Poate ai fost în restaurante unde prepararea și întinderea blatului este un adevărat spectacol. În meniurile din aceste locuri vei găsi tipuri de pizza cu mai puține ingrediente, care nu sunt înnecate în brânzeturi topite cu origini incerte. Mănâncă încet și bucură-te de companie. Așa cum am spus la început, pizza este un preparat asociat de obicei cu momente relaxante. Savurează fiecare bucățică de pizza, simte gustul bogat și în acest fel îți va fi mai ușor să te oprești când te-ai săturat. Prepară pizza de la zero acasă. Dacă ai o pasiune pentru gătit, poți face chiar tu blatul din apă, făină și un pic de sare. Pune ingredientele
preferate, legume ca ardei, roșii proaspete sau uscate, brocoli, ciuperci, dovlecei, sparanghel, ceapă și surse bune de proteine, cum ar fi fâșii de pui la grătar sau ton la conservă bine scurs. Cei creativi pot încerca și tipuri de pseudo-pizza, cum sunt cele cu lipie în loc de blat sau cu blat de conopidă. La final, hai să tragem o concluzie. Nu uita faptul că o singură masă nu te îngrașă și nici nu te slăbește. Contează mai mult dieta per ansamblu, iar dacă vrei să slăbești, trebuie să fii în deficit caloric, indiferent dacă mănânci sau nu pizza. Din când în când poți alege o pizza mai calorică și cu ingrediente nu atât de nutritive, mai ales dacă faci multă mișcare, însă evită să consumi câte o pizza mare pe zi. Să nu uit, dacă mergi într-un restaurant tradițional din Italia, îți recomand să nu o duci vorba de pizza cu ananas. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.